Mama! Stai, mama, nu intră așa. Am ajuns și o să mergem la un hotel foarte luxos și o să avem salele cu zimac, adică piscină la pe terasă. De aici luăm vizele. Hallo, join up. Mama! Da! Da, mi-am făcut prieteni. Am făcut 30 de minute din Hurghada până în Maccabi Bay. Și am ajuns la cel mai fain hotel din lume. Ta-da! Am o surpriză pentru voi! Baia! Suntem unde? La Saladun! Maccabi Bay, Am uitat de Maccabi. din Egipt. Dar de ce? Hurghada. Spunem doar Acadi... Nu, Saladun, spunem doar Acadi. Este o cameră foarte, foarte frumoasă. Minibar și apă. Minibar pe gratis. Știți că în Egipt nu puteți să vă spălați nici măcar pe dinți cu apă Nepotabilă. de la robinet, așa că vă trebuie tot timpul apă. Iar aici Uita! aveți din belșug. Acesta este șifonierul, aveți Aveți halaturi. eu am vrut un pat Avem prăjituri. dublu matrimonial, Avem prăjituri. canapea. Și... Ne-au așteptat atât de frumos cei de aici, cu prăjituri, cu fructe, alte ciocolățele, o sticlă de vin. Cea mai mare Șeherezada. care n-ați văzut-o niciodată. Așa ceva pe terasă. Și avem piscină pe terasă. Practic camera aceasta Adică, uite, o poți- găsiți nu e închisă. Swima. Ia, cum e apa? Bagă-te cu picioarele. Este apa caldă, da. După ce mâncăm o să venim să ne bălăcim aici. Haideți, că mi-e foame rău de tot. O seară minunată. Da! Dați lume bună! Unde sunt? În Egipt! Bineînțeles că am testat piscina și am notat cât mi-a fost costă. Și desigur, am fost după aia la culcare. Toată lumea se culcă, nu-i așa? Noapte bună! Nu uitați să vă abonați la canalul meu. Ar trebui să te Vă mulțumesc. aici! Și are ce mâncare